În cazul în care nu bate camera până acolo, să vă citesc direct de pe panou. Construit în perioada 1965-1972, barajul Poiana Uzului este primul din România cu contraforți. Și cam asta este baza barajului. Și este și un paragraf unde ne spune de o legendă. Legenda spune că zona ascundea în adâncuri și zăcăminte importante de aur, bătrânii încă amintindu-și de bucățile care erau exploatate prin cele 3 mine din zonă. După 100 de ani, zăcămintele de aur sunt o amintire, la fel ca și vechea așezare refăcută după incendiul devastator. 500 de metri sus la corona lungime. 10 de metri înălțime. Dar ai văzut că e singurul din România care e construit așa și al doilea din Europa. Pe contraforți, da. Contraforțele sunt pilonii ăștia care se văd așa. Cu zăturile dintre ele. Am văd! Ai ieșit la plimbare. Te atacă. Și acolo ce era înainte, sus? Era hanul Poiana Uzului. Este și acum, dar e pus în vânzare. Proprietarul nu găsește și client să-l vândă. Era autobuz de la gară până acolo sus. Cu timpul ăsta. N-ai 4 euro, dar nu e 2000 de lei. Iar în partea stângă, mai încolo, exact când am ajuns aici, zicea tata că era înainte o tabără pe timpul lui Ceaușescu. Încă mai există pancardă cu tabără pentru copii. Bineînțeles, acum nu mai este nimic, cum se întâmplă cu majoritatea locurilor care au depășit 10 de ani. Nu mai vine nimeni, nu le mai îngrijește nimeni și au rămas doar construcțiile și un gard vechi. Dar locul ăsta încă se păstrează. Nu mă refer la baraj. Foarte frumos și peisajul, chiar dacă este puțin înnorat. Dar culorile de toamnă încă sunt. Se numea Poiana Uzului, sătul ăsta de aici, care a fost mutat în zona Boiștea. Așa? Și acum se numește tot cartierul Poiana. Deci aici era Poiana, Valea Uzului și a rămas numele de Poiana. El e construit pentru alimentare cu apă potabilă. Barajul. Barajul.
alimentează majoritatea localităților de pe Valea Rotoșului. Și în cazul în care, Doamne ferește, s-ar sparge barajul, până unde ar ajunge apa? Păi și că ajunge în zona Uneștiului undeva la 4 metri. 40 de km departare. Ăștia sunt estimări ce trebuie să le facă ei. Da, el e al doilea din Europa construit pe acest sistem de contraforțe. Ce? Satul de lângă? Sau doar erau vecine? Acum se numește Sălătuc aici. A, dar era tot, cred că din... Care au mai rămas. Da. Și au construit după construcția barajului asta aici. Nu, cine știe cât are el și băgat în jos. Dacă are 80 în sus, 100% are băgat și... Foarte mult și am impresia că lățimea lui la bază e aproape cât înălțimea, adică undeva el merge așa jos, la bază e tot la 90 da, de metri. făcut așa, da. Păi mureau mulți pentru că nu aveau cu ce să vină. Erau doar un autobuz care urca până aici sus și unul venea până Răchită. Era un restaurant care se numea Răchită pe timpul lui Ceaușescu. Era o răchită bătrână, mare. Și când plecau de aici după ce petreceau toată ziua cu bicicletele, nu mai le ținea frâna, ori nu mai erau capabili să conducă. Aveau ceva de coborât. Și în pantă erau. Păi panta mai mare pe... Înainte erau o grămadă de cloși, dar acum au mai dispărut, văd că dintre ele. Păi, construită încoace, după Revoluție. Cred că vă aud puțin, dar sper să merite. De la baraj am ajuns direct în centru și trebuie să fiu puțin atenți la drum. Să nu mă calce vreo mașină. Și dacă tot suntem aici, o să încerc să se vadă. În cazul în care nu vedeți ce scrie, vă citesc eu, sunt câteva obiecte personale. Avem o oglindă pe care nu o găsiți să vă arăt. Tuburi, medicamente, un briceag pe care nici pe ăla nu-l găsesc. Ce mai avem pe aici? Un ceas de buzunar, rezervor de lampă, așa, un sfeșnic de sticlă, o cutie, nasturi, bol mic metalic, asta e cel mai ușor de recunoscut. Să trecem la următorul. Capac sau cană, bidon apă german pompieri, extractor tub cartuș, clips cartuș, kit unghiere, nu știu care e dintre acesta, în cazul în care nu v-ați dat seama, stați puțin să vă ridic. Practic aici este un muzeu, un aer liber și sunt diferite obiecte ce au rămas și bineînțeles că au fost colecționate și păstrate. Îmi pare rău că nu vă pot arăta mai multe pentru că plouă. Ia, să vă arăt și puțin pe aici. Bidon, clopoțel. Trebuie să stai să citești, să-ți dai seama ce e, pentru că, mai ales pentru generația noastră, oricum nu prea ne dăm seama. Foarte bine că au rămas aici păstrate și că sunt disponibile fiecărui public. Dacă ești din zonă, bănuiesc că le vezi cam în fiecare zi.
Ia, o plăcuță de identificare folosită de armata germană în primul război mondial. Dacă aș putea să o văd... cred că este... uitați că sunt numerotate. Super. Plăcuță de identificare folosită în armata germană. La numărul 8. Numărul 8 bănuiesc că este aceasta. Super. E că acum ne dați seama ce fiecare. Bidon de apă folosit de armata austro-ungară. Acesta este. Linguri folosite de armata austro-ungară. Bănuiesc că este prima și a doua. Uitați și două potcoave. O potcoavă austriacă, potcoavă austriacă. 2 și 3. Țesală austro-ungar, la numărul 1. Bănuiesc că tu ești, sper. Așa. Aici avem obiecte ceva mai mari. Un târnăcop folosit de armata austro-ungară, la numărul 1. Da, sunt multe obiecte pe care nici eu nu le recunosc dacă nu ar fi aici. Și pe lângă obiectele pe care le avem noi, avem președinți de-a lungul anilor. Ia uitați, castelul familiei Șterbei. Și aici bănuiesc că este tabăra școlară în castelul familiei Șterbei, dar nu cred că este tabăra. Uitați, asta e tabăra la care am trecut mai devreme atunci, în Sălătruc. Câteva fotografii de la cutremur din 77. Deci în cazul în care veniți în Dărmănești și sunteți pe lângă primărie, aveți un muzeu deschis, este total gratuit și puteți să găsiți astfel de obiecte expuse și, bineînțeles, informații. Lângă mai este un mic panou cu câteva obiective, să dau un zoom, din Dărmănești și, evident, școala, unde a fost eu în gimnaziu. Stați că vorbește doamna. Este școala și, bineînțeles, acum este Liceul Tehnologic Dărmănești. Acum chiar nu mi-am amintesc cum se numea, înainte îmi scapă. Grup școlar industrial construcții de mașini, parcă. Așa se numea el înainte. Școală gimnazială și acum este și liceu. Bineînțeles, acum este renovat și arată chiar foarte bine. Acolo se făcea intrarea în școală. Era și un chioșc înainte. Aici am de moarte, Andrei. Cum se zice la asta? Asta e căpătâi de moarte. Și toate făcute sau cumpărate? Am și cumpărate și făcute. Uite, aia este toate țăsute. De tine? Ei, nu, am plătit. N-am țăsut, eu am cusut, Andrei. De ce? Nu crezi că le-ai făcut tu, mama? Nu, n-am țăsut, eu am cusut, Andrei. De aici. Aici salutușa. Și ce sunt covoare sau? Sunt niște carpeti, niște coverturi. Plușate cu franjuri. Dar-s cumpărate astea. Câte sunt? Alutușa? Da. Are vreo două. Are 3, 4, 5, 6, 5. Asta e tot. Aia este de aici, de aici încolo samele, Andrei. De la pătura asta. Astea samele. Eu am avut, dar am dat, Andrei. Am dat și de cârpe am dat. Și de astea țăsute, îți vezi cât de faine astea țăsute. Ia. M-am pe jos. Vrei să scot unul? Da, să vedem unul. Scot unul? Uite că scot, lasă acolo. Uite acolo. Uite. Dar e lung. Uite. Și mai pune cineva acum acasă? Mai poartă cineva? Tu și are vreo 3 de o cerut și i-am dat. Și crezi că ar fi urât unul de aici să-ți dau să-l pui?
Păi acum mama mai să știi că se poartă. Se poartă, vrei să dau unul? A, nu, mama, nici n-am Nu unde vrei? să le pun. De ce nu vrei? Hai că pui înapoi acolo. Lasă-l aici, vrei. Astea sunt sfințite? Sau? Nu. Știi cine a făcut? Mama lui Coca, lui Aurel, al lui Munteanu, de la Măta Oleacă mai sus, pe lângă Filip. În fund, că sus au murit. Și cât eu de asta? Dar am avut lănică. A, și nu ți-o cer bani? Ba, i-am plătit ce-o țăsut, mama. Da, eu i-am dat urzal, i-am dat bani și am făcut atunci, am făcut vreo 15 sau 18, dar am dat. Am dat Andrei de pomană, la care nu am avut, am dat. Și astea, dacă le dau, cred că la de aproape, da? Am să mai iau niște, am 5-6 pături, 2 pilote, mai iau niște pilote atunci. Nu dau mai mult de 12 punți la bunicul. Și nici la mine, nu de Adică la 12 oameni sau cum Da, la 12 persoane, da. Da. Găleată, cu cană și unul de ăsta. Sau așa. Perni trebuie să dau la nepot, n-am decât 2 perni. Și acele 2, da, acele... Astea sunt cumpărate. Astea Sunt sunt noi. cumpărate, da, am 2 acolo. 2 culori făcut colț. Și asta e normal. Asta e lănică, tată. Ah, Tată da. e lănică. Lănică, nu lână. Culori. Ce e Astea- Lenica? E de la sculul, cum era 28 de lei, 31 sculul. Este din magazin. Eu acolo tot numai lănică, nu-i lână. Nu poți face culorile cele. Uite cât e de faină pansele, acele pansele. Alea roz. Da, toate panselii. Aia roșii. Da, toate, nuanțe cu degradeuri. El Andreiule, dacă vrei să le pui la ușă, la scări, nu vrei. A, la mama? Nu, la tine, nu, mă, dar nu vrei. Mi le fură. Nu, dar înăuntru. A, păi înăuntru e fresh, mă mai stiștești pe picioare. Ți le murdărești imediat. O, dar sper. Câți ani ai, mama ai? Ce, carpe? Câți ani ai? Câți ani ai? Câți ani am? Eu? Da. Am 73. Sunt 52, Andrei. Mulți ani de mai. Mulțumesc. Și tata ai câți ani are? Tata ai făcut 80 în mai. O schimbat prefixul. Școala am făcut 4 clasă. Dar de muncit am muncit, Andrei. A fost colectiv. Școala am făcut 4 clasă. Dar de muncit am muncit, Andrei. A fost colectiv. Pe timpul lui Ceaușescu. Da. Mai încolo. Timpul Ceaușescu a fost până încoace. Dar eu când m-am măritat era colectiv. Că-o luat grădina tătă. Au fost 4 hectare și ceva de grădină. Și o munceai? Munceam, Andrei, din găsea benga. Și auzi, dacă o da mama tot pământul care l-a avut și pe deal pe unde a fost, și le-a dat în grădină 17 prăjini, dar munceai la colectiv. Făceai, ducea Costel și Cosa, ne duceam și strângeam fân, făceam 3 căchiți pentru ei și una ne-o dădea nouă. Din terenurile noastre. Da, da. Muncă. Avem vaci cu lapte, avem porci câte 2 acolo în țară, cafea, afară, gâști, rață, cele mute erau, ieșeau cu rățușile de pe sub căzi, de pe sub, de prin graj, de pe sub iesele, n-aveai treabă, erau, ți-era mai mare, dar tare a fost viață frumoasă. Am făcut 4 clase și între timp m-am dus la școală și le-au pus cărțile frumos acolo pe bancă, câte o floare, le-au pus. Și când am luat cărțile alea răsfoite, m-am uitat pe poză, eu nu mai intru. Și am zis, mamă, eu la școală nu mă mai duc. O mers cu mine la Lucăcești și mi-au luat scutirii și atât, au rămas 4 clase, Andrei. Și îți pare rău că nu... Îmi pare rău că n-am bătătule de carte, schiavătulea cât de servici, Andrei. Și aici cât am stat, a fost fabrica în fața mea. Să mă închidus cu fetele, eu am fost la școală, m-au ascultat. S-au maritat tătele. Câte fete ai? 3 fete. 3 fete am avut. Dați-le ei Dumnezeu sănătate la tăte. Și la nepoți? Și nepoți 6. Mă bucur cu tăți. Le dau sfat, dacă căsnicia nu merge, să le iasă deoparte geanta. Iar de servici să ții și femeia și bărbatul e cea mai bună viață. Cât faci tu, să facă și el, să faci amândoi. Am făcut, Andrei, eu am făcut. Așa? Și peste tot am fost, Andrei. Eu nu știu de unde am mai putut să mai fiu pe la aniște. Și-s bolnavă. Mă dor picioarele. Dacă te rogi, dacă ești activ și dacă te duci... Da. Nu vreau altceva. Dacă vrei să mai dau. Am cumpărat bureți. Uite, Andrei. N-ai cules? Nu, dar nu mă lua, nu s-o dus nimeni de nicio ingenie. Aici am în jos, e numai carne tocată. Nu vrei vă pungă 2 tocată să faci Nu, stărbăluțe? mama, nu. Moda prostie, nu. De ce, Andrei? Iete, mamă. Am de mine făcută curată, mamă, făcută ca lumea. Uite, Andrei, să nu crezi că nu am.
Știu că ai mamaie, boda prost. Nu. Aici ce ai? Acolo, Ai, pătrunjel. pătrunjel. Mi-a dat o vecină, acum nu mi-a dat de mult. Te-ai și ardei? Am brânză, am ardei pus de umplut, Andrei. Acolo e numai ficat, cu rânză. Nu vrei eu pungă de Nu-mi pătrunjel? place mie ficat. Nu-ți place? Acolo e o pungă de burez, de hrig. Am cumpărat hrig. Am dat 1,5 lei pe hrig și am făcut zacuscă de hrig. Câte borcane ai făcut, mai? Am făcut vreo 30. Hai să-mi arăți camara. Veci? Nu, îi înveți la tușa. Am și în camară. Punga, ce să vezi ce e acolo? Ia. Nu-mi place. Ca la babe, Andrei. E mai Te-ai las. și ouă? Am, da. Dar n-ai scris pe ele. Ei, pe care am... Asta e de acum am făcut-o de gutui. Vrei? Nu. Da, am acolo jos, să-ți mai arăt, mai am sub masă, Andrei. Unde? Sub masă, e ridică acolo, stâmpul. Uite acolo. Am, cred că vreo 30 de borcane acolo, Andrei. Asta tot de gutui. De gutui, care m-a răsturat-o aseară. 2025. Da. Nu vrei? Nu, mama. Dacă vrea Alberto, îl întreb. Și te asta tot de gutui. Tot. Luați-l borcanel, Andrei. Da, Am zis boda săptămâna prostii. trecută. Iată, ți le pui într-o punguță, să numai de este roșu, faine. Dacă mai vrei să mă duci de acolo. Păi Nu, pune, mama, Andrei. nu, mama, e boda prostii. Nu mai vrei? Vreau să le arăt. Te-ai și Mary. Ah, Mary, mi-a dus moșul, ce de Mary. Ia uite câte e. Am curățat, Andrei, și l-am prăjit. Am cumpărat. Pentru cozonaci. Da. Fac un cozonac pe când pleci. Nu, mama, dacă nu mâncăm Să noi. lasă să... Deloc nu mănânc. Cum o cheamă tatai? Cum o cheamă? Pipi. Titi. Titi. Pipi Borfaș. Titi Borfașu. Pup. Alberto, vrei un borcan grăceață? Nu, mulțumesc. Țineți voi de dietă, voi. Ce l-am zis mai dădeam? Nu, mama. Ce să-ți mai dau? A, uite, pisica. O leacă de care nu vrei? Ce să-ți dai, mama, tu? Ce să-ți dau tu? Miau. Titi. Voi ce mâncare mi faceți? Ce mai mâncați? Parcă am același halat și de la vlogul trecut, dar da, sunt îmbrăcată la fel pentru că filmez totul în acea zi și nu pare sens să mă schimb doar pentru că filmez. Azi dimineață cred că nici n-am apucat să vă zic ce fac, ce filmez sau ce o să filmez eu în acest vlog, așa că vă salut de acum. Bună ziua, bună dimineața sau bună seara în cazul în care vă uitați seara târziu la vlogul meu. Dacă sunteți noi pe acest canal și nu știți cine sunt și de unde am apărut, ei bine, eu sunt Andreea și m-am apucat de YouTube acum o lună și conținutul pe care îl filmez este unul real la care să se adune toată comunitatea mea și să se simtă bine. Mă rog, nu lungesc foarte mult. Ce am filmat eu astăzi este de fapt, ce am filmat eu în aceste 2-3 zile. Practic este un vlog mai mult pentru sufletul meu. Și ca să iau cu începutul, astăzi, de dimineață după ce am mâncat, de dimineață, la vreo 12 și ceva, să fim serioși, Andreea. Deci, practic, noi astăzi până la ora 12, după ce am mâncat, bineînțeles, am mers spre barajul Valea Uzului. Mai multe detalii vi le-am dat și mai devreme. Vă ziceam mai devreme că după ce am terminat cu barajul și de vizitat și să vă prezint ce a fost acolo de prezentat, am mers în centru și v-am arătat câteva exponate de acolo. După ce am terminat cu barajul, am fost la Mamaia și eu am încercat să vă filmez ceva și să vă transmit din emoțiile ei și din ce a trăit ea și ce a adunat ea, însă timpul la noi a fost unul destul de limitat și nu am apucat să vă arăt foarte multe. Însă nu e problemă că mai e de filmat. Și mâine este un târg săptămânal, la noi se face joia și aș fi vrut să mergem pe acolo, să ne plimbăm, să filmez ceva, să vă arăt ce am găsit, dacă e să găsești ceva, dar din păcate plouă. Și la fel ca și astăzi, ploaia din păcate m-a ținut în loc să nu vă filmez foarte multe, nici în centru la fel n-am reușit să filmez pentru că mi-era frică de
cameră, să nu o stric, să nu fac ceva greșit, dar poate avem mâine noroc și nu plouă. În rest, nu e foarte frig, însă partea cu ploaia, vă dați seama că nu este cel mai confortabil mod de a filma. Iar în cazul în care nu v-am spus astăzi și vă spun acum, este un mic reminder de-al meu pe care îl spun de fiecare dată. Dar la 120 de abonați îmi dau seama că e puțin mai greu să ajungă mesajul la toți. Dar eu nu mă las bătută, așa că o să-mi spun poezia. Dacă nu v-ați abonat și vă place tipul meu de conținut și vreți să mă susțineți și sper că o faceți, puteți, bineînțeles, să vă abonați, nu vă costă absolut nimic, din contra, mă ajută foarte mult pe mine și pe voi să fiți de fiecare dată notificați atunci când adaug un clip nou pe canalul meu de YouTube. Dacă vă place ce am filmat astăzi și nu numai, puteți să dați un like, un comentariu în cazul în care vreți să împărtășiți, deși eu vă zic asta de fiecare dată, că puteți să-mi scrieți acolo un gând, un bună, ce faci, nu mi-a plăcut ce ai filmat. Este total perfect, eu sunt deschisă la orice tip de părere. Mi-aș fi dorit să fac un tur al casei, pentru că este casa unde am copilărit eu, mi-aș fi dorit să fac mai multe clipuri, dar bineînțeles că răceala la mine și a spus cuvântul și credeți-mă că nu am dormit foarte bine, plus că mă trezeam de multe ori că mă zgâria gâtul, dar am răbdare cu mine, nu vreau să pun presiune nici pe mine, nici pe cei din jur ca să filmez ceva, pentru că mulți dintre noi nu ne simțim confortabil cu o cameră în mână, dar minte să ne filmeze cineva. Însă să știți că mama la mine a fost destul de deschisă, adică i-am zis, mama, vreau să te filmez, a început să-mi arate tot ce are acolo prin dulap și da. Cam atât deocamdată. Rămâne să fac un ceai, pentru că cred că m-ar ajuta foarte mult acest ceai. Sper din tot sufletul meu că tot ce mai pun eu pe YouTube să nu pună drepturi de autor, că iarăși nu știu ce sunete să mai pun, dacă aveți voi vreun sunet să mi-l recomandați, sunt deschisă, pentru că de fiecare dată când postez ceva pe YouTube și super fain, după 2-3 ore YouTube îmi spune drepturi de autor. Deși aplicația CapCut pe care eu editez și când vreau să adaug un sunet, mereu scriu no copyright. Și dacă scriu no copyright, ar trebui să nu fie nimic copiat, mă rog. Și să nu mai zic că și plătesc pentru aplicația asta, dar asta este. Asta este. În dimineața. Cine ești, ce vrei de la noi?